Bună seara, bun găsit la Fotbal Loc. E luna fotbalului pe programe Loc, pentru că avem parte foarte multe partide, etapele se succes foarte repede. Astăzi două partide din Liga 1, tocmai s-a terminat Sepsi UTA 3-0 și așteptăm reacții de acolo, iar într-o oră începe derbiul zilei din Liga 1 din România cu Dinamo și CFR. Vorbim despre aceste meciuri, dar și despre alte subiecte cu Ioan Ovidiu Sabău și Lucian Goian. Bună seara! Bună seara! Chiar urmăream clasamentul înainte să intrăm în direct. Sepsi e pe locul 4 și e la 9 puncte de locul 7. Își cimentează puternic locul ăsta de play-off, da. Și pare că e o echipă care nu are cum să mai rateze play-off-ul. Are identitate, deci e o echipă care are caracter, are ritm, are agresivitate. Bravo Leon, deci Leon Răzavo, care face o treabă extraordinară. Incredibil, deci da, e de apreciat un astfel de om care a reușit... Clar, să vedem mâna lui cum lucrează și cum arată, până la urmă, cum arată echipa și locul în clasament. Se vede o diferență instruită, de clar. Joc, nu în primul rând, față de sezonul de trecut. De ritm, de tot ce vrei, adică echipă care e conectată la fotbal, echipă care își dorește să câștige, echipă care se luptă pentru fiecare minge, are pregătire fizică bună, stă bine din punct de vedere tactic, clar, se vede mâna antrenorului. E un antrenor foarte, foarte bun, foarte bun, are personalitate, se impune. A mai trecut și el așa prin niște momente neplăcute, dar are forța să treacă peste și să aibă din nou încredere în el, în ceea ce face. Și merită încredere și din partea celor care conduc clubul, pentru se vede plusul, da. Se vede creșterea. Am văzut golurile lui Șafranco, ăsta e golul lui Golovka, care plânge, iată, după acest gol. Probabil multă frustrare adunată și de el, jucător care a fost la CFR, a fost cedat și probabil de aici frustrările. Lucian, Sepsi e surpriza campionatului? Vedem că e pe locul 4 acum. Până în acest moment, cred că este o surpriză plăcută și ne bucurăm când apar astfel de echipe care surprind plăcut. Pentru că avem nevoie de cât mai multe echipe care să se ridice la un nivel cât mai înalt. Cum a zis și domnul Sabău, se vede că echipa are mers de meci, are ceva în plus față de adversari, are un tempo în plus, are o agresivitate foarte bună, ceea ce este important, pentru că cu agresivitate și cu mentalitate de învingător, doar așa poți să câștigi meciuri. Câtva jucători care au venit de la CFR Cluj, Golovka, Petrila, Nuvie chiar, care este acolo de 2-3 ani de zile, jucători care au dus un plus echipei, cu un antrenor foarte bun, care organizează foarte bine, se vede că este o echipă foarte bine organizată. O stabilitate, liniște la club, nu am auzit de multe ori vreun scandal sau vreo divergență între persoane de acolo. Toată lumea trage la aceeași căruță și rezultatele vin. Când... Da, stabilitate, sunt bani, nu am auzit de probleme financiare acolo. Antrenor care s-a lăsat să-și facă treaba, l-au angajat să antreneze. El decide, nu se bagă nimeni, mă gândesc. La urmă asta contează cel mai mult. Se dai încredere, da, avem încredere, muncește, bă, fă ce știi tu să faci. Că noi facem ce știm noi să facem. Dar asta este nu este ceva extraordinar, este o normalitate. La noi normalitatea este ceva extraordinar. Așa e fotbalul românesc. Dar e o echipă, nu m-ar mira să ajungă în Europa, nu? Sepsi în acest sezon. Să joace în cupele europene. Europa, probabil că va juca. Da, se face și un stadion nou acolo. E un proiect sănătos și cred că e un exemplu. Haideți să vedem ce spune Golovka. Poate ne explică de ce i-au dat lacrimile după gol. Bună seara, Cătălin. Am văzut o descătușare după ce ai dat golul ăsta. Cât a trecut de când? Mai ții minte? Pro 14 luni, așa e? Bună seara. Da, în campionat am mai marcat de când era la Botoșani în meci contra Craiovei. Dar vă dați seama, doream mult golul, îl așteptam de mult timp și mă bucur foarte mult că am marcat. Cum te-ai simțit în momentul ăla? Pentru că am văzut că deja aproape ai izbucnit în lacrimi. Da, m-am bucurat rău. Eu știu cât de mult am muncit pentru... golul ăla, ăsta, să zic așa, și mă bucur foarte mult că am marcat și mi-am ajutat echipa. Cum vă simțiți? Ați avut niște rezultate așa mai ciudate până la victoriile astea, 2-3-0, care pare să vă readucă pe drumul. Da, ne simțim foarte bine, avem un grup puternic, o echipă foarte bună, s-a văzut și astăzi jucătorii care au venit de pe bancă, au marcat, au pasat, la meciurile trecute la fel. Suntem foarte bine și sperăm să continuăm pe drumul acesta.
vedem același nivel ridicat și în meciul cu FCSB, pentru că a jucat foarte bine în ultimele două ori. Da. Alt adversar, dar... vom avea un adversar greu, o echipă foarte bună, dar consider că și noi avem o echipă bună și vom merge acolo să jucăm fotbal. Vrei și tu oarecum să demonstrezi ceea ce n-ai putut poate la fostele tale echipe? Eu nu am ce să demonstrez. La 30 de ani nu am ce să demonstrez. Da, am jucat acolo, acum sunt la Sepsi, mă simt foarte bine aici și sper să marchez de acum mai mult, am nevoie de gol. Mulțumesc frumos, mult succes! Iată că am aflat și motivul pentru care i-au dat lacrimile lui Golovka, 14 luni de când a marcat și a trecut între timp și pe la CFR, acolo unde n-a marcat deloc. Bine, mi se pare că e un jucător care nu e de nivel CFR-FCSB, dar e de nivel Sepsi-Botoșan, nu? Așa pare Golovka. Da, un jucător cu calități fizice deosebite, are viteză, dorință plăcerea de a juca fotbal. Sigur, da, e posibil, pentru că el nu s-a adaptat nici la Steaua, nici la CFR. Probabil este un alt nivel, dar își face treaba foarte bine aici. A fost o descătușare acest gol și ai nevoie, pentru că, sigur, și realizări individuale, un joc bun îți dă încredere, dar și ca atacant, se așteaptă mulți. Hai să înscriu, hai să dau gol, să așteaptă și cu echipierii și antrenorul și tot nu reușesc. Chiar acest gol poate să să-ți dea mai multă încredere în posibilitățile tale, da. În valoarea ta. Ne uitam noi, în timp ce vorbea Golovka, că a luat Iftime vreun milion de euro pe el, că l-a vândut de două ori. Iftime a ieșit cel mai bine din povestea Golovka. Vă place Petrila, apropo de alt jucător care impresionează la Sepsi? Mi-a place foarte mult. Îl cunosc bine, calități deosebite, jucător tânăr, viteză foarte bună, mi se pare foarte matur pentru vârsta lui și are personalitate. Totdeauna încearcă să ia acțiuni de 1-1, nu-i timid deloc, execuție, chiar câteva goluri superbe, a reușit să înscrie. Da, un jucător de perspectivă, acum nu știu, am înțeles că el e doar... El e împrumutat la CFR, da? Da, probabil că există o clauză. Și ar putea rămâne aici. Care, sigur. Dar la CFR s-ar integra? Să acum? Ar putea să joace? Zic că da, se poate. Un jucător tânăr și fiind și regula de Under 21, e un jucător, mie îmi place foarte mult. Jucător de bandă cu viteză. Deci în momentul în care ai viteză și îl văd că are și soluție, are și minte, adică judecă pentru vârsta lui. Și pare foarte matur. Abia am plinit 20 de ani. Este un, cum am spus, este un jucător care are o viteză foarte bună, dar nu este liniar. Mie îmi place foarte interior, mult, pentru că intră și în interior. Da, da. Și mereu când are mingea la picior, o conduce și ține mereu, are viteză cu mingea la picior, ceea ce este foarte important, și nu este liniar. Intră și în interior, lovește mingea și vine cu surpriză tot timpul. Cu vine, cu mai slab. Vine cu surpriză, este un jucător care mereu intră unul contra unul, un adversar cu mingea la picior, gen Fabrini. Și, și gândește acțiunea. Și gândește, da. Nu este, asta zic, că sunt care confus, o viteză, intră, dar iasă, știi, la întâmplare. O dau în față și aleargă. Nu, el este un jucător care poate să crească. Cred că a făcut o mișcare foarte bună mergând împrumut la Sepsi, pentru că la vârsta asta are nevoie să joace mai mult decât o facea la CFR. Și cred că mergând acolo, jucând meci de meci, se vede și în jocul lui se vede o creștere vizibilă. Și mai joacă acolo, dacă mai joacă câteva meciuri, dacă nu acum în vară, cu siguranță va fi pregătit să joace la CFR și dacă va continua așa, cred că se va întoarce și se va impune ca titular. Haideți să vedem ce spune și Șafranco, slovacul care a dat o dublă. Hello, congratulations. Can we say that it's your one of the best matches you've played? Felicitări, putem spune că e unul dintre cele mai bune meciuri ale tale în România. Nu știu. I don't know, to be honest. Să fiu sincer, cred că am jucat câteva meciuri bune. Astăzi am marcat două goluri. Let's say yes. Dar haideți să spunem, da. Not only after this result, but you have like
6 goals and none on the receiving end. I think we may start as a team, right? 6 goluri fără să primiți. Traversați o perioadă foarte bună. Da, noi doar continuăm ceea ce am început în sezonul trecut. Good coaching staff. Cred că este un staff tehnic foarte bun. Avem suportul celor din conducere. Trebuie doar să le mulțumim și să ne facem treaba cât putem de bine. Rotation system at Shepsi, maybe you are a little bit motivated because you didn't. Există un sistem de rotație la Shepsi, poate că ai fost puțin mai motivat pentru că n-ai jucat cu Gazmetan. Yes, of course, I want to play every game. Da, vreau să joc în fiecare joc. I don't know. I want to play every second on the pitch. Aș vrea să fiu în fiecare secundă în teren. Substitute after I want to play every second. So yeah, of course I want to do my all the time my best and I want to be the important part. Vreau să fac tot ceea ce pot mai bine de fiecare dată și să fiu mereu parte din echipă. Championship and maybe could be also a rival for the big teams who are fighting for the title. Ar putea fi Sepsi o rivală pentru echipele care luptă la titlu. Cred că trebuie să ne calmăm puțin și doar să continuăm. You are welcome. Excelent, mi s-a părut ultimul răspuns. Un jucător lucid, un jucător care gândește. Să ne calmăm puțin. Să nu o luăm pe ulei acum. Sunt prea agitați. În ultimul timp au cam câștigat. Nu ne batem noi la titlu. Stați ușor. Da, până la urmă are dreptate. La un jucător mai greu, dar cu un loc călduț pot prinde. Da, pot lupta pentru. Cred că este. Aici. În acest moment, cred că e echipa de locul 4. Acolo. E cam a 4-a echipă. Acolo. Da. Șafranco care joacă cu regularitate în naționala Slovaciei. Asta mi se pare că e mare lucru, pentru că joacă în România. El e chemat constant și la echipa națională. O să revenim să ascultăm și pe antrenori de la acest meci, dar hai să facem puțin trecerea spre Dinamo cu CFR, pentru că este meciul serii și, sigur, ne interesează mai mult. Cum vi se pare acest Dinamo CFR? Să considerăm pe Dinamo favoriți astăzi, pentru că au câștigat 4 meciuri la rând, joacă acasă? Sau e prea mult? Trebuie văzut și cu cine a jucat. A jucat cu Voluntari, a jucat cu FC Argeș, a jucat cu Iași, echipă... Echipe de play-out, da, de retrogradare. Echipe de play-out, adică echipa e acolo, în spatele clasamentului, sigur. Sunt niște rezultate cu meciul de cupă, patru, cum ai spus tu, sunt 4 victorii, meciul de cupă cu Viitorul câștigat, o echipă care se pare că, sigur, aceste rezultate îți pot da încredere, nu cred că va pleca favorită. Și acum am spus și de Steaua, vedeam după 7 victorii, 7 meciuri, 7 victorii, dar vedeți când, vezi când dai de un adversar, cum a fost CFR, un adversar tare, călit în cupele europene, nu te lasă să joci, în fața ta, atacanții lor, care aveau cele mai multe goluri, au fundași, care sunt puternici în duelurile 1-1. E altceva. Au experiență, s-a văzut, adică clar că au avut probleme. Sigur, CFR, peste echipa în momentul de față, vine și ea după un meci foarte bun cu Steaua, câștigat la Iași, sigur, pierdută calificarea în primăvară europeană, dar după ultimul meci, sigur, cu Steaua se pare că totuși încă au resurse, încă este o echipă motivată, o echipă care își dorește foarte mult să câștige campionatul. Lucian, cum se pare Dinamo astăzi? Traversează o perioadă bună. Strict ca joc, te întreb, că vorbim mai încolo de alte probleme. Celelalte probleme sunt cunoscute de toată lumea. Ca și joc, este clar că Dinamo este în creștere. Au arătat o formă bună în ultimele meciuri, chiar dacă au jucat împotriva unor adversari mai accesibili, dar de foarte multe ori se întâmplă să te încurci și cu adversari de play-out, cum i-ați numit. Dar cred că CFR este favorit în această seară, din mai multe puncte de vedere. Unul ar fi că este CFR-ul, are cea mai bună apărare, doar 6 goluri primite în campionat. O echipă care primește greu gol, chiar dacă a avut o perioadă de câteva meciuri mai puțin reușite, dar cred că acum și-au regăsit ritmul și după această schimbare de antrenor, cred că le va fi greu celor de la Dinamo să marcheze. Nemeț, un atacant masiv, un atacant pivot care
nu prea cere mingea la picior, de multe ori așteaptă multe centrări, minge înalte să protejeze, pentru să așeze pentru coechipierii care vin din spate sau să devieze, dar Vinicius și Burcă cred că este unul dintre cele mai bune cupluri de fundaș central din România, amândoi masivi, la jocul aerian domină aproape orice adversar și cred că va fi greu pentru Dinamo, doar Sorescu sau Ianuș Gol, am văzut că a revenit, dacă va juca, ar putea să-i contracareze. Dar cred că va fi un meci greu pentru Dinamo și experiența și nevoia mai mare de puncte al lui CFR, cred că va face ca acest meci să fie. Și câteva întâmplări în ultimele zile la Dinamo, care să vedem cum vor fi gestionate, dacă sunt de bun augur sau din contră. Ne întoarcem să-l ascultăm pe Balint, antrenorul celor de la UTA, iată, învins azi cu 3-0. Bună seara, mister! Din nou o seară tristă pentru dumneavoastră și pentru echipa dumneavoastră. Cam care ar fi explicațiile așa, la cald? Cât puteți să ne dați? N-aș spune că este o seară tristă. Este o seară categorie din care trebuie să învățăm și un meci din care, sau care, ridică foarte multe semne de întrebare. Prea multe nu sunt de spus după un scor precum cel din seara asta și pentru mine este un foarte mare semn de întrebare, pentru că în momentul în care în prima repriză, cel puțin, exemplu de atitudine este dat de un copil precum Isaac, atunci există într-adevăr o foarte mare problemă pe care trebuie să o rezolvăm repede. Este clar că cel puțin după aspectul primei reprize nu meritam absolut nimic din acest joc. A doua repriză am avut momente bune. Noi am ratat 3 ocazii singur cu portarul, adversarul ne-a dat 3 goluri. Deci cumva și aici s-a făcut diferența, bineînțeles și pe greșelile foarte mari pe care le-am făcut în defensivă, pentru că nu se poate la primul gol să ne invităm reciproc, să ne tragem piciorul, practic am invitat adversarul să bage mingea în poartă. Asta este, ăștia suntem la acest moment. Mai avem un meci după care o să facem o analiză foarte amănunțită și vedem unde suntem în acest moment și ce vrem să facem în retur. Ați avut totuși câteva oportunități în meciul ăsta, poate chiar mai multe decât în alte partide. Diferența se face totuși și la experiență, pentru că mă uitam pe lotul dumneavoastră, să spun că am jumătate, n-au 2-3 sezoane la Liga 1, adică contează și asta, că am văzut la Șepși, de exemplu, adică nici ei n-aveau nevoie de foarte multe ocazii, altă finalizare, altfel de e adevărat, e adevărat, este un aspect care contează, dar este un aspect pe care speram să-l contracarăm cu entuziasm, cu pasiunea. Ori asta ne-a lipsit, cel puțin în prima repriză. Le-am și spus băieților, dacă o să continuăm în halul ăsta, n-am văzut un licăr de pasiune în ochii multor jucători, ceea ce pentru mine este dureros. Deci, efectiv, este dureros să văd jucători că se plimbă pe teren. Nu pot accepta treaba asta. Dar sunt 2-3 zile, urmează meciul cu Astra, este meciul de final de an, cum ar veni. Rămâne să vedem dacă ne facem sărbătorile frumoase sau nu. Aștept o tresărire de orgoliu din partea multor jucători. Ideea este că suntem cu toți în aceeași barcă și trebuie să ducem cel puțin până la finalul acestui tur. Trebuie să ducem toți împreună barca, să vedem după aia unde suntem și ce ne dorim. Nu vă întreb de plecări, vă întreb și din perspectiva fanilor UTE. Vor mai fi și jucători care vor veni, în schimb, care să adauge puțină calitate acolo, poate în fața porții, poate în apărare, nu știu, sau la mijloc, la pasa decisivă? Înainte să vă răspund la întrebarea asta, pentru că ați adus aminte de fanii UTE-i, eu vreau să-mi cer iertare, pentru că tot timpul am susținut că echipa, indiferent de rezultat, va arăta spirit, va arăta suflet, va arăta dorință. Ori astăzi, în prima repriză, în foarte multe momente, n-am avut asta și din această cauză chiar vreau să-mi cer iertare în fața suporterilor UTE-i, pentru că sunt niște suporteri minunați și au demonstrat o nouă dată. Legat de plecări, de veniri, v-am spus, mai avem 3-4 zile, este clar că avem discuții, este clar că vor pleca jucători și s-ar putea să plece chiar jucători care nu sunt pe lista noastră, pentru că la cum s-au prezentat unii dintre ei ar trebui să vină ei să ciocăne la ușa biroului meu și să spună: mister, nu merit să port acest tricou. Dar rămâne să vedem, v-am spus, mai este un meci în care trebuie să reacționeze, pentru că spuneam înaintea meciului de aici de la Sfântul Gheorghe că aștept să fie bărbați. Din păcate n-au demonstrat mulți dintre ei că sunt bărbați. Asta este, orice înfrângere trebuie
trebuie să ne facă mai puternici, trebuie să tragem învățămintele de rigoare până la urmă și nu este o tragedie, dar este deranjant, este supărător modul în care ne-am prezentat astăzi, cel puțin în prima repriză, după care am reacționat, dar din păcate prea târziu și insuficient. Ultimul meci cu Astra poate fi și un test pentru jucătorii pe care îi menționați mai departe, poate fi și un examen și bănuiesc că victoria e obligatorie deja, nu? Nu, fiecare zi este un test și un examen pentru noi toți, pentru că dacă socotim doar așa că ajungem la ultimul meci din decembrie și aoleu este un examen pentru noi, atunci greșim. Este o evaluare continuă, până la urmă, pentru toată lumea. Sunt jucători care au impresia că dacă ne-am văzut acolo la un moment dat pe locul 5-6, gata, s-a terminat campionatul și mamă, UTA este revelație și suntem în play-off. Total greșit, total eronat. Trebuie să ținem aceeași atitudine de la început până la sfârșit, în toate antrenamentele, să intrăm la fel de determinați în fiecare meci și apoi sunt convins că dacă o să o ținem pe aceeași linie, o să avem și rezultate. Dar dacă avem așa această discontinuitate în abordare, și aici v-am spus, este o problemă pe care nu pot să o accept, sau mă rog, o situație pe care nu pot să o accept și categoric o să se întâmple treburi în perioada imediat următoare la UTA. Mulțumesc frumos! Seară bună! Suntem curioși să vedem ce treburi o să se întâmple la UTA. Scurtă pauză, ne întoarcem, mergem în Ștefan cel Mare după.